Să fim sinceri, cu toții am trecut prin asta. Ai petrecut ore, poate chiar zile, scriind un document important, un referat pentru școală, o lucrare de licență, un raport pentru serviciu sau chiar un manuscris. Ai aranjat textul, ai inserat imagini, totul arată perfect. Îl printezi, iar când iei teancul de hârtie în mână, realizezi că ai uitat un detaliu mic, dar absolut esențial: numerele de pagină. Dacă scapi teancul pe jos, s-a terminat. Haosul este garantat. Vă voi arăta, pas cu pas și în timp real, cum să numerotați paginile în Microsoft Word. Vom începe cu metoda de bază, cea pe care o veți folosi în 90% din cazuri, pentru a adăuga numere simple în subsolul paginii. Apoi vom trece la nivelul următor și vom aborda scenariul avansat, cel care dă cele mai multe bătăi de cap. Cum să faci ca numerotarea să înceapă nu de la prima pagină, ci de la a treia sau a patra, o cerință standard pentru lucrările academice care au copertă și cuprins. Vom explora meniurile Word și voi explica fiecare opțiune pe măsură ce o folosim, astfel încât să înțelegi logica din spatele acțiunilor. La final vei putea numerota orice tip de document, oricât de complex ar fi el. Învață în acest tutorial cum să adaugi și să formatezi numerele de pagină în documentele tale pe orice dispozitiv. Acest tutorial este bun pentru orice versiune de Microsoft Word, fie că o folosești pe Windows sau pe Mac. Poți învăța cum să numerotezi documente simple sau complexe, de la un simplu eseu la o teză de doctorat. Acum să deschidem documentul și să începem cu cel mai simplu și mai comun scenariu: adăugarea numerelor de pagină la întregul document, de la început până la sfârșit. Uite, am documentul meu deschis. După cum poți vedea, nu are niciun număr de pagină. Primul pas este să merg în meniul de sus al programului și să dau click pe tabul Inserare. Eu am Word în engleză, dar poți urmări foarte ușor unde apăs pe ecran. Explicația aici este simplă. Tabul Inserare este locul unde găsim toate elementele pe care le putem adăuga într-un document, de la imagini și tabele până la elementele care ne interesează pe noi, cele din secțiunea Antet și Subsol. În cadrul acestui tab, în partea dreaptă, voi găsi un grup de opțiuni numit Antet și Subsol. Aici am un buton dedicat numit Număr de pagină. Voi da click pe acest buton. Imediat apare un meniu derulant cu mai multe opțiuni. Voi selecta opțiunea Număr pagină. Aceasta ne permite să alegem exact unde pe pagină vrem să apară numărul. Putem alege Început de pagină, adică în antet, Sfârșit de pagină, adică în subsol, sau chiar pe marginile paginii. Cea mai comună și standard alegere este la sfârșitul paginii, în subsol. Voi plasa mouse-ul peste opțiunea Sfârșit de pagină. Voi avea și posibilitatea să-i dau alinierea. Voi apăsa pe opțiunea de format pentru a accesa opțiuni mai complexe. În partea de sus avem posibilitatea să alegem formatul paginației. Pentru acest exemplu voi alege formatul clasic, adică număr simplu, cu numărul aliniat la dreapta. Voi apăsa pe OK pentru a reveni la fereastra anterioară. Dacă apăs încă o dată pe OK, voi vedea că paginația a fost inserată. Dacă derulez, pot vedea pagina 1, pagina 2, pagina 3 și așa mai departe. Și gata! Documentul meu este acum numerotat complet, de la prima la ultima pagină. Acum să trecem la scenariul avansat, cel care de obicei creează confuzie. Să presupunem că documentul meu este o lucrare de licență. Prima pagină este coperta, a doua este cuprinsul, iar eu vreau ca numerotarea să înceapă cu numărul 1 abia de la a treia pagină, unde începe introducerea. Secretul pentru a realiza acest lucru se numește întrerupere de secțiune. Trebuie practic să împărțim documentul în două secțiuni diferite și independente. Prima secțiune va conține coperta și cuprinsul, fără numere de pagină. A doua secțiune va conține restul lucrării și va avea propria numerotare. Pentru a face asta mă voi duce la sfârșitul textului de pe pagina a doua, adică ultima pagină din prima mea secțiune. Voi da click chiar după ultimul cuvânt. Acum voi merge sus în meniul Word la tabul Aspect, care în unele versiuni se poate numi Layout. În acest tab voi căuta butonul Întreruperi,
sau Breaks. Voi da click pe el și din lista de opțiuni voi alege Pagină următoare din categoria Întreruperi de secțiune. Vizual nu pare că s-a schimbat mare lucru, dar în spatele scenei, Word tocmai a creat o barieră invizibilă între pagina a doua și a treia. Acum sunt două secțiuni distincte. Pasul următor este să le facem independente. Voi derula la pagina a treia, prima pagină a noii mele secțiuni, și voi da dublu click în subsol pentru a intra în modul de editare. Acum fiți foarte atenți la meniul de sus, care s-a schimbat în antet și subsol. Aici o opțiune numită Legătură la anteriorul este activată implicit. Ea este cea care face ca subsolul din secțiunea a doua să imite subsolul din prima secțiune. Voi da click pe acest buton pentru a dezactiva legătura. Acesta este pasul crucial. Acum că legătura este ruptă, subsolurile sunt independente. Voi merge din nou la tabul Inserare și voi repeta procesul de adăugare a numărului de pagină. Voi selecta număr de pagină, apoi sfârșit de pagină și alinierea dorită. Înainte de a finaliza, voi intra din nou la opțiunile de format. Aici este setarea cheie. În secțiunea Format voi selecta opțiunea Start și voi introduce cifra 1. Voi apăsa OK și apoi încă o dată OK pentru a confirma. Deja voi vedea că a treia pagină începe cu pagina 1 și ai numerotat acum toate paginile. Am văzut cât de simplu este să adaugi numere unui document întreg și am demistificat procesul mai complex de a începe numerotarea de la o pagină specifică, folosind întreruperile de secțiune. Acum ai toate uneltele și cunoștințele necesare pentru a formata orice document, de la o simplă compunere la o lucrare academică riguroasă, într-un mod profesionist și ordonat. Gata cu teancurile de hârtie amestecate. Sper din suflet că acest tutorial ți-a clarificat lucrurile și ți-a fost de mare ajutor. Dacă ai reușit să-ți numerotezi documentul așa cum îți doreai, te rog să-mi lași un like. Este un gest mic care mi-arată că efortul meu este apreciat. Și dacă vrei să fii la curent cu alte ghiduri și sfaturi utile pentru programele pe care le folosești zilnic, nu uita să te abonezi la canal și să activezi clopoțelul. În final, am o întrebare pentru tine. Lasă-mi un comentariu și spune-mi care este cea mai mare bătaie de cap pe care ai avut-o vreodată la formatarea unui document în Word. Sunt curios să aflu provocările voastre. Îți mulțumesc pentru vizionare și spor la scris!